Hello! Am pus ochelari de protecție. Gata prima repriză. Suntem în pauză. Ne-am apucat să cărăm cărămida. Deja am abandonat. 1499. Cred că ești cam încrezător, eu cred că am cărat mai puțin de atât. Cred că o să ne ajungă mâine la fel. Cred că mai sunt 1600, cam așa. Nu mai demoralizeze locul care... Spatele meu deja suferă. Asta e diadema de toate. Finu, ia uite ce lucrează. Temă că unde a dispărut George să apară și el aici. Ajutoarele cădare. Renii lui Moș Crăciun. de calorii am. Ce face băieții? Face sport. Finule, mai zici ceva? Nu. Nu mai e? Gata? Da. Coajă? Abia m-am încălzit. Cred că am avut pulsul 123 de bătăi pe minut media și maximum am avut 139. Cred că 139 ai când salți cărămidele mele. Leagă cu ceva să nu fugă inima. Am făcut două... Iată că zice ce tu. Am făcut 2 minute de aerobic. Asta clar aerobic a fost. 4 anaerobic. 19 minute conătărâre, cu greutate. 3 minute intense de... Aia era când te întorceai gol.
%10 baterie. Baterie descărcată. Mai poți, Adrian? Ai filmat și azi dimineață grămada aia să vadă lumea cât a fost de mare? Nu mai minți, mă, că rară-ți 2 paleți și acum... Ia, 2 palme. 2 cărămizi chiar. Tubul. Tubul. Hei, dă hei. Ce dracu faci căram? Ia, nu a fost un căram. Și doi, ia zic. Nu te doare cu jocul. Dacă n-are muzică. Când stai în caz, boierește, atunci comentezi. Deci ce dracu că până le căram imediat? Da? Da, când stai în cadă și îți faci băi și te uiți pe telefon. Uite mă băiat. Imediat le căram dacă era. Că nu era. Gata. Gata pe ziua de azi. Că nu mai pot. Ce mor înjurat prefera și mie mâine când s-o trezi. Crășești pe paliți azi. Mai rămas cu 14. Vedem că nu mai apuca și de ăștia. Hai, le vedem în curând. Bună dimineața! Ce face băiatul? Ce? O beau cafea. Te dor oasele? Aoleu. Mă dor aici pușchiște de la... Așa, nu știu cum e aici. Rămâc. Aia care nu știi că e, Da. Adică mă durat așa că dacă m-am mai făcut. E foarte... Vechi. Mă duce mai mult și pe la mână. Te dor mâine? Brand. Te doare brandul, a? E fericire. Bună dimineața, soare! Da, Alex. Ce faci? De ce mi-a făcut tot ceai? Este clatava. Cum vă simțiți? Ca după război. Păi, Bă, sincer să mă așteptam să fiu mai rău. Adică, nu sunt chiar așa rău. Mă țin o leacă în spatele și pe la umeri. așa. Mă am câteva vânătăi pe picioare așa. Trebuie să mai trag niște gantele azi ca să nu fac pe vrăsnic, ca să deveni așa, că mâine cred că o să fie mai rău. Decent, nu? Decent, da? Decent, să vedem mâine. Dar e posibil să fie și febră de a doua zi. Păi da, că... și încă ceva, m-a prins soarele cu aia, m-a văzut spre fața de mor. Și pe mine la fel. Vede, dacă eu ieșeam mai pe noapte, pe afară mai pe... Da. Îmi prindeam ziua. Da, mai e deja după. Bună dimineața! Zi. Cum stați? Asta mă interesa. Cum vă simțiți? Eu nu am nici fără. Da, înseamnă că tu ești cel mai bine. Păi da, am venit și târziu. Coajă. Am ajuns acasă, am făcut direct o băie ce vrei, dar v-ați sperit. Uite mă, cine știe teoria. Păi normal, bă, drept. Am mai fost pățit, mă rog. Bravo. Înseamnă că Nici ești... nu mă ridică din pat, nu știu dacă mă doare aici. Păi ia ridică-te și vezi.